Vă salut pe toată lumea și bine v-am găsit la primul nostru episod din seria de Clash of Clans. Da, am început această serie, după cum puteți vedea, acesta sunt eu atacat de un jegos. Uitați cum vin și Hozi, toate drepturile astea. Am început această serie la rugămintea unui prieten și, bine, nu o să vă țin să vedeți. Bine, vreau să vă urez Hristos a înviat pentru că este Paștele astăzi. Să nu vă mai țin cu atacul acela plictisitor. Și o să atac acum la War. Din păcate nu am niște trupe foarte bune, dar o să atac cu numai praf. Eu ce număr sunt la War? Numărul 6. Îl voi ataca pe 7 în acest caz. Știu că sunt mulți fani Clash of Clans. Știu că sunt mulți fani Clash of Clans și probabil seria asta o să aibă mult succes. Vreau să vă zic că în acest clan, Ro Academy, este și prietenul care m-a rugat să fac asta. Are și el, uitați-l, este el Gigel, așa și-a pus numele pe Clash of Clans. Și are un canal de YouTube care se numește care se numește Cocmod Andrei. Da, îl cheamă Andrei. Uitați-l că vorbește aici. Salut. Să-l salutăm, dar nu avem timp acum. Dar acum nu avem timp să așa, hai să nu vă mai țin cu vorbăria și să trecem la atac. Da, desigur, și numele meu este Detergent, uitați, am Town Hall 7 și am King de 5 și am pe maxat. Bun, haideți că voi ataca, măi să fie, atacă Gigel pe Ab. Lăsați, o să-l atac acum și eu pe acest individ. Atac. Bun. Hai să vedem de unde să începem. Vom începe din această parte. Mai are de asta. Ok. Punem și arcașii să distragă atenția. Așa. Piesa de rezistență. Wall breakerii mei, special antrenați să spargă ziduri. Ia ce-am mâncat în castel. Hai că nu e rău. Îmi plac codul. Fuck. Asta-mi pus aia. Perfect. Am grăbesc acum că n-am mai jucat Clash de foarte mult timp. Kingu, să-i folosesc și abilitatea imediat. Bun. Așa, haideți la Town Hall, măcar 2 stele să fie. Bă, ce prost, uitați-vă, bă. Așa. Nu, 50%. Bun, am reușit. Uitați acolo un duel între... am reușit să-i fac 20 de stele mula. A fost la limită. Păi, cam atât cu acest episod, eu o să revin. Data viitoare îl voi ataca pe... Data viitoare îl voi ataca pe locul 6 sau locul 5 cu o strategie mult mai bună. Până atunci ne vedem data viitoare. Pa, pa!